În afară de cer nu-l vede nimeni când vine și când pleacă. Dacă nu l-am auzit cântând, nici n-am ști că există. Cântecul lui duce primăvara spre vară, apoi ia un strop din sufletul verii și pleacă departe, departe cu el. Ia un strop și din sufletul meu, fiindcă drumul e lung și se întâmplă ca stropii de ploaie să nu-i ajungă pentru a-și potoli setea. Știm că a plecat, când nu-i mai auzim cântecul. Neauzirea ce rămâne în urmă se ține zile în șir după mine, umplându-mi gândurile cu o tristețe asurzitoare. Plecarea cucului, pentru că despre el este vorba, s-a petrecut chiar săptămâna asta. Nevăzută și neauzită de nimeni, dar știută de toți. Da, de toți cei cărora li se face dor, așa cum mi se face mie dor, încă din prima zi de neauzire de cântecul lui. M-am născut, dacă pot spune așa, cu cântecul cucului la ureche. Ce va venit, mă, am întrebat eu târziu pe mama, de ați chemat lăutari la venirea mea pe lume. Ce, mă, că nu l-am chemat noi, mi-a răspuns ea. A venit singur, și a trimis, mai bine zis, cântecul, el ne arătându-se deloc. Până în urmă, cu o lună, eu n-am văzut niciodată un cuc. Răsfoiam așa o carte în curtea casei, părintești, și a trecut o pasăre pe deasupra. Eu n-aș fi știut ce pasăre este dacă nu mi-ar fi spus chiar ea cum o cheamă. Slobozind, când a ajuns în dreptul meu, un cucu ternic doar o singură dată după care a dispărut dar înainte să dispară am reușit să-mi ridic privirea din carte și să o văd mi s-a părut că a ieșit dintr-un ceas de pe peretele proaspăt văruit care era cerul ca să mă anunțe că a început vara acum când cucii au plecat mă gândesc că de fapt ei s-au întors în cer în ceasurile unde își duc viața peste iarnă. La anul lor să vină înapoi, și o să avem din nou, și eu, și vara, Sufletul întreg. Iar timpul ce iese din ouăle lor puse în cuiburi străine, nu o să se mai simtă măcar pentru o vreme singur pe lume. Ștefan Mitroi: Plecarea cucului.